Oameni, azi suntem la clownul scary, rachetă, loc, nu știu. Dani e speriat. Vezi? Și aici e foarte, foarte scary. Dacă vrei să vezi ce se întâmplă aici, e mai scary în lume, mă, uite-te la fața mea, e mai speriat decât un căcat. Nu știam când o să începe, dar... Macarena. Macarena. Azi și KFC Clown o să vină și o să ne omoară la 3 noaptea. Da, trebuie să vă zic ceva foarte important. Suntem la 3 noaptea, sigur că nu sunt oameni. Sigur că nu sunt oameni cu noi. Arată-mi fata. Sunt și eu aici. Și avem ceva să vă zicem. Like și subscribe sau like and subscribe or clown will kill you and he will say So it is 3 a.m. and we are going to die. Yay! It's so creepy music right now, guys. And we are alone at 3 a.m. Definitely no people. No one's here. No one is here. Just us at 3 a.m. No one. E scary rău.